Compania de construcții Lagmar și rețeaua de magazine Enter vă urează vizionare plăcută la cârciuma de la drum. Orice s-ar spune, dar iarna nu e vară. Nu bâzâi albinele, nu se coc cireșele, nu te poți călda în râu și prăji la soare. Mândruțele se încotoșmânează în cojoace, de nu le mai poți ghici rotundul sânilor și nici achipui în mijlocul ca vara când învârți pe iarbă hora. Dar au ele și iernile farmecul lor, mai ales iernile de odinioară, când peste noapte se punea omătul cât gardul de era nevoit omul săracul să râme toneluri pentru a ajunge la sâsăiac sau la umblătoare. Dar din toate iernile mele, mai vârtos țin minte una care în seara de anul nou mi-a despărțit nu numai un an de altul, dar și soarta. Fui un Polidor Zăludu până în noaptea aceea și cu totul altul după. Eram pe atunci slujnic la Bădiș, o cârciumă uitată la o scruce de drumuri din miezul codrilor, unde intrau drumeții să înnopteze și vânătorii să bea o cană de vin și să se fudulească cu vânatul. Stăpânul cârciumii, coconul Andrei Porumbel, era un bărbat cu caracterul moale, dar aspru la mânie. Și mânia îi țâșnea mai cu seamă atunci când mă prindea scriind sau șuguind cu literatura, cum zicea el. Bă, Polidoare, ia șugul cu literatura aceea ta. Vrei, omule, din tine literatul ca de mine cranic la curtea împăratului. Dar din matale, Cucoane, s-ar prinde un cranic tare bun. Mă tin că ai să dori de sară în verandă. Dar bună idee, Cucoane, Porumbel. E ca matale puteți și cranic în verandă. Ștătă fizionomia matale, eu să fugă pe o sârmă și o să înfățoșeze pe o bucată de sticlă pentru toți oamenii din Moldova. Țăst! Și te-ai smintit cu totul? Cucoane, Porumbel, nu mai simțești matale zvâcnitul progresului. Eu ți-o dat un progres la ureche când ai să-l poți duce. Ia uzi, Polidoare, ia lasă nebunile, prinde alt pichiric și du la casă, că ia muși ne trezim coana Zoița și atâta ne trebuie. Chiricuță, hai vin! Dacă te prinde băbaca la mine în budoar, te zătrești. Nu-mi pasă. Eu mă jertfesc pentru mata. Da, eu sunt Cucoană, dar tu ești căruțaș. Băbaca niciodată n-a să lipească de inimă, niciodată. Păi, dar eu nu de inima lui băbac, tu mă vreau alipit. De cui? De mătăluță de cui. Buzunaș. Da și tine aici. Puhă. Caut puhă coană, domnică. Știu unde fi dat. Dar de când Guzumaș pierde puha în budoară matale, Duducă, Florică? Că trebuie pe dânsul mămucă. O fi propădit de căscatul pe sub pat, mai știi? Pat? Mămucă, dar eu de-am crescut mare, așa-i? Așa-i. Destul de mare ca să las flăcăi să-mi facă complimentele, așa-i? Așa-i. Și dacă unul mai frumoșel, așa cum e Guzumaș, prinde-mi face complimenturi, eu îți trebuiască să-i răspund, mămucă, așa-i? Așa-i. Vede asta, mă tia. Dacă mai pierde cu firea și nu-i găsă cuvintele potrivite și fac. Ei, găsă, Florica, mami.
să-ți șoptească inima. Mămucă! Of! Dacă și eu în locul flăcăilor, aș fi așa arăta frumuseț. Mi-am făcut bundiță nouă, măi frunzuliță. Dacă ninge, dacă plouă, eu am bundiță. Mă mândresc acum la lume și arăt bundița. Am făcut-o eu anume pentru bădița. Și d-o să-i placă tare bundița nouă. Mi-a dat o sărutare, poate și două. De vreo 2 luni încoace mi-a spus la horă că și maică-si ar place să-i fiu eu noră. În bundița asta mică și cu broboade, mă gândeam că nevestică frumos îmi șade. Bundița mea e nouă, ce bine-mi pare, uită-ne pe amândouă gătite tare. Ieri când mă duceam din vale, mi-am pus bundița. Cine mi-a ieșit în cale, taman bădița. În bundița mea cea bună eram făloasă. Și când așteptam să-mi spună că îi frumoasă, privind la amândouă, îl văd că tace. Poate bundița nouă, poate nu-i place. Îi nouă, n-am ce face, zice bădița. Dar mie vezi că-mi place mai mult mândruța. Mă bagă, ce fericită sunt! Încă nu de tot, fata băbacăi. Ia și zgolea să nu te amențească unui vântești de bucurie. Florică, îmbracă-te cald, că mergem în scăieții de jos. Să te măriți. Cu cine? Deși era făcut de Dumnezeu curcan și îi se cuvenea să-și legine cu minte moțul pe vreo bârnă, Chirică era o ființă neastâmpărată și chiar obraznică. Toader fără o coastă, stăpânul sus și vecinul nostru, numai ce nu scornea. Îl încuia în beci, îl lega de ușa coștereții, îi cetea lecții de bună purtare, dar Chirică nu se lăsa civilizat. Chirică era singurul meu prieten la cârciumă. El mă aproviziona cu pene pentru scris și numai el suferea să-mi asculte poeziile. Codrii mei bătrâni, prietenii mei buni, doinele vă ascult venind din buni străbuni. O iarbă verde, un freamă dulce, o păsărică pe ram, bolta senină. Unde m-aș duce, unde m-ar duce, tot voi rămâne pe veci codru cu tine. La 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 moșnitori, aripi știți să dați voi fiecărui dor. O iarbă verde, un freamă dulce, o păsărică pe ram.
departe, tot voi rămâne pe veci, codru cu tine. Cobrii mei bătrâni, prietenii mei buni, doi mereu ascult, venind din bun spre bun, o iarbă verde, un freamă dulce, o păsărică veram, boltați în mine, unde m-aș duce, unde m-ar duce, tot voi rămâne pe veci, codru cu tine. Tot voi rămâne pe veci, codru cu tine. Zărzărel, zărzărea, zărzărică, zărzărea, pe la poarta mândrii mele Ioana trecea. Mă șugă-i, măi! Șugă băiatul. N-am să avem azi mușterii. Cum să n-avem mușterii în țara de anul nou? Și grăiești, mai bărbate. Da, uite, știu, femeie, uite, nici boare de vânt, zare de fulg. No, pe timpul ăsta drumeță își caută de drum, n-au-i treabă cu cărciuma noastră. Ba, dimpotrivă, măi. Ia uite ce nori plumburii o astupa cerul. Unde? Uite și tu pe ce? Unde, la mine, femeie? că aici n-ai să-i vezi. Uite sus, bânghește ochii în sus. Nu văd nică. Păi, și parcă te-o suchet vaca între ochi. Și vezi cum zboară acolo la cot de pământ șorile. Apoi ia că asta înseamnă ca muși să dezlății potopul. Ia să vezi. Nu cred. Doare, ia mașul pe lemne. Atâți foc până amândouă coploane. Hai, repijor! Hai, mișcă! Și greu de chișori ești noi băieți, nu știu cum a fost surămă. El e singurul fiu moștenitor a jupânesei Bălașa Iliuț de Pupenberg. Are vași, are boi, are o turnă mare de oi, are moară, grâu, oloi. Numai decât că frumușel, dacă are vași, are boi, are grâu și oloi. Oloi. E bălaie sau smolit, poartă mustață ori băbacă. Tu măcar l-ai văzut cu ochii tăi? Nu l-am văzut. E, mătăruță, babacă, vrei să mă măriți cu unul pe care nici măcar nu l-ai văzut? E că mergem acum amândoi să-l vedem. Guzumaș! Roșești, Coane? Încarcă zestrea în prișcă și la drum. Man, azi, e anul nou, Coane. Chiar așa, cu ochii. E anul nou. Poate rămânem să dormim în seara asta acasă și mâine... Nu! În seara asta nimeni să nu doarmă. În seara asta mărităm fata! S-o înțeles? Guzumaș! S-o înțeles, Coane? Atâta tot nu-l vitejei, măi, Guzumaș. Mă jertfesc pentru mataie ca babacul mă duci la altul, dar tu tași. Păi, dar nu babac tu te duci. Eu am să te duc, că eu ți înhăț plicarul, nu? Unde te duc eu? Nu te găsește nimeni. Lasă sus, Florico. Asta seara nimeni să nu doară. Ești tu. Astă seară nimeni să nu doarmă, până la ziua tot să ne distrăm. Ospătarii în pahar să toarne și cu lăutarii să cântăm. Astă seară în dans ne strângem brațe, o fată frumoasă nu-i păcat. Seara asta le rugăm pe soațe, oi să se facă că n-au observat. Îi ținu pe două, ținu pe si, ținu pe la mândruța mea, ținu pe mine, ținu pe re, ținu într-o petrecere. Astă seară nimeni să nu doarmă, că tot-o-i dormi când noi mai fi.
și călii. Azi cu lăutare după mine oi porni, hai hui prin București. M-oi opri unde mi-ar fi mai bine, că astă seară-i bine să trăiești, bă. Ține-o pe două, ține-o pe si, ține-o pe la mândruța mea, ține-o pe mine, ține-o pe re, ține-o într-o petrecere. Ține-o pe două, ține-o pe si, ține-o pe la mândruța mea, ține-o pe mine, ține-o pe re, ține-o într-o petrecere, bă. Să-mi cânte și mie lăutarul, că eu ani șir v-am tot cântat. Să-l ascult și să-mi golesc paharul, încă un do major și am plecat. Nu-i niciun păcat în seara aceasta, mă mai amețesc eu cu cotnar. Jur de mână spun la șpriț în pasta, n-am să beau decât un murfatlar. Băi, ține-o pe tot, ține-o pe si, ține-o pe la mândruța mea, ține-o pe mine, ține-o pe re, ține-o într-o petrecere. Ia la la la, ia la la la, la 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 la, ia la la la, ia la la la, ia ține-o într-o petrecere. Iisus, nu pot că s-o ocupate. Vașnică pricină. Ia zi, ocupatule, unde aveți aici niște căni de izvar și o falcă afumată de purșel? Dincolo de tufarece, coconașule. Bre, eu n-am chem să mă supun la șegele tale, mă, Iisus. Nu șoghez, coconașule, acolo e cârciuma la Andrei Porumbelu, stăpânul meu. Cârciumă? Da. Aveți izvar bun? Și izvar și fălăși de purcealuși de toate, și de dreapta și de stânga, tot ce vrei. Cârciumăreasa e frumoasă? E strașnică de frumoasă. Când ai să o vezi, să te operești cu izvar. Trei și arată calea. Da. Cocoană, s-a înțuit. Cine? Potopul, din mușterii. Băi, bate. Andrei, cheamă muzicanții. Bună să vă și inima! Primiți din pofteți? Primim, dacă plătiți? Voi, Polidoare, ia dezvălești coconașul de cojoace, hai! Primiți, treceți! Ce zici, Leliță? Ioana Trifoi! Leliță, Ioana, ia, aveți un loc cald și pentru fondurile noastre? Dar cum să-l avem pentru fonduri, treceți, vrei? Ia, poftiți de așezați-vă la masă, că avem de tăti. Hai, îndrăzniți, conașelor! Ține-o! Vezi că e încărcată, să nu-ți puști ocupătoarea. Tare ne bucurăm, conașilor, că ați ales seara de anul nou să vă alentați stomacurile taman în cârciuma noastră. Dar nu noi am ales, cu coniță. Dar pătrânichile, că dacă nu zburau ele spre cârciuma Nietale, nu vă găsăm în vieși. Și să periau de noi ca dracu de tămâie. Mai n-am prins nici una. Sărași. Hai, conașul, nu te mânie. Azi că avem noi și pe aici niște pătărnici pe să le alungi că nu fug. Aveți scăcări. Avem. Sigur că avem. Taravul Virgil ca te rău. Băia, de două. Virgilică, ia fă-te. Ia zi, mă, Virgilică, una. Ești purji de spinaci. Hai de pahare. Hai. Și de ce ați tocmit cârciuma în fundătura asta de sat, la margine de drum? Dar păi unde stăpești o cârciumă dacă nu la margine de drum? Foicică de alun la cârciuma de la drum, găsești câte un moș bătrân și un păhăruț de vin bun. Vinul ars de buturugă care-ți merge la inimă. Și pe loc te înveselești, că ți-e drag tot ce întâlnești. Lam diri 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 lam diri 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 dira lam diri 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 lam diri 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 dira.
cârciuma cu doi tei, te oprește, vrei, nu vrei, că-i pusă la cap de sat pentru om amorezat. Hai, micuță, și noi doi să ne petrecem și noi, măi, că la masă ne servește o ancuță ca-n poveste. Lam tiri-diri, tiri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri, lam tiri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diri, lam tiri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diri, lam tiri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diri-diri-diri-diri-diram, lam tiri-diri-diri-diri-diri-diri-diri-diri-diri. De-i mai ceri 1 kilogram, ea-ți răspunde nu mai am. De-i mai ceri 1 kilogram, ea-ți răspunde nu mai am. Vezi, drumețule de drum, că ce e mult nu e bun, măi. Nu-ți mai pierde cumpătul, că vreau să-ți văd zâmbetul. Lam diri-diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri, lam diri-diri-diri-diri-diri. La mulți ani, coconașilor! Să trăiești, Leliță Ioană! Să fii sănătos, cu ani porumbel! Sănătate ca o iapă albă, trece de alul și nu-ți mai vede. Așa că hai și-o îmbe pentru voi adânci și e pe șchioape. Hai și vedeți, la mulți ani! Și vin turbat ai cu coane porumbel. Fii sănătos. Am făcut cu mâinile astea. Îți faci păcat, iconașule, de te ferești de așa vin. Chiar așa, șoimule? Toarne și tu o cană în cap, ți-ai mai recuri rănile. Rana mea e în inimă, nu la cap. Hei, l-a fi lovit vreo schijă de război. Schijă, cu ochii albaștri și gâța până la brâu. Așa schijă doare rău. De așa schijă poți să mori? Bre, moartea tot e parte de viață. Și apoi, mai bine să mor de dragoste decât de maiură. Uite așa aș vrea să mor, cu paharul lângă mine, cu copzarul lângă mine. Uite așa aș vrea să mor, într-o crâșmă din obor. Să-mi scriu când o fi momentul, cu vin roșu testamentul. Uite așa aș vrea să mor, să-i tragem o beție, beau, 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 de pomină să fie. Beau, beau, beau și după o săptămână, beau, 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 să mor cu sticla în mână. Uite așa aș vrea să mor, cu copzarul lângă mine, cu paharul lângă mine. Uite așa aș vrea să mor. Nu vreau bocete de jale, vreau în cea din urmă cale, un copzar, un lăutar. Vreau cântând să-mi țină locul de bricar. Nu vreau nicio mutră tristă, stând cu nasul în batistă. Doi muri, voi ăia vii, vreau să chevuiască pentru mine o zi. Să-i tragem o beție, beau, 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 de pomină să fie. Beau, beau, beau și după o săptămână, beau, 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 să mor cu sticlă în mână. Uite așa aș vrea să mor, cu paharul lângă mine, cu copzarul lângă mine. Uite așa aș vrea să mor, într-o crâșmă din obor. Să-mi scriu când o fi momentul, cu vin roșu testamentul. Uite așa aș vrea să mor, să-i tragem o
beție. Beau, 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 de pomină să fie. Beau, beau, beau și după o săptămână beau, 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 să mor cu sticla în mână. Să-i tragem o beție. Beau, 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 de pomină să fie. Beau, beau, beau și după o săptămână să mor cu sticlă în mână. Da, eu o nerătură și huiet s-aude în cârciuma lui Conu Porumbel și mățniorlăie în luna lui marți. Da, ești niște mânți tineri, nepriponeți să schihuie. Cu coarnă zoiță, de eu nu făceam griji. De vreo 2 ceasuri noi n-ai fost pe aici. Of, dar curcanul meu nu-i pe la voi. Ei, ia aici, unde zice el, săracul? Polidore! Aduc curcanul! O să-i tai arichile ușărnicului, nu să ține un minut de casă. Corașilor, dumneavoastră, vă rog să faceți cunoștință. Ea este scumpa și draga mea vecină, cucoara Zoița fără coastă. Hei, chiar așa, Coniță, n-ai o coastă? Nu eu, bărbat-niu. Bărbatul n-are o coastă? Bari el toate coastele. Nu-i ajunge o doagă. Da, așez, Zoiță! O leac cu noi, așez. Nu pot, că am pus de dimineață niște rășituri și trebuie să mă duc să văd dacă s-o prins. Hei, Coane Porumbel, hai dă o cană. Imediat. Nu umbla și trebuie, că eu dacă mă îmbăt, mă chiflișesc și după 4 pahare caut un număr tare. Cocoana Zoița fără o coastă era acel soi de femeie pe care nu le hămăi câinii. Te puteai trezi cu dânsa în prag în cele mai nepotrivite momente. Dimineața, când dai să aprinzi candela, ea îți întinde țărnicul, iar seara, când spui Tatăl nostru înainte de culcare, ea zice în locul tău amin. Dar camaradul vostru, deși nu râde, nici nu plânge, e surd? Ei, ba. E mot? Ei, mot, mai rău, e îndrăgostit. Săracu, și cine l-a îndoiet așa de rău? O doi de la dânsul de sat, Marița. Scorchie. Nu-i Scorpie. Scorchie. Nu-i Scorpie. Marița e cea mai dulce, cea mai mândră dudui din lume. Ei, nu mai zi. Chiar așa. Da, numai că am pierdut-o pentru totdeauna. Nu mă mai iubește. Măi, asta jale mare, șoimule. Și nici n-ai chip să mai găsești una ca dânsa. Că nici n-ai când, că de-a merge în cărjă. Of, taci, Coniță, că și așa mă frigi la inimă. Te frigi. Foaie verde, foaie lată, la ciolpani, la crucea înaltă, la Marița sprâncenată, dar bat tot Dumnezeu s-o bată, bat tot Dumnezeu s-o bată, pe Marița sprâncenată. Capul scârciuma la poartă, da capul scârciuma la poartă. Of, ce dor, ce chin, ce jale, pe la poarta dumitale. Ce dor, ce chin, ce jale, măi, pe la poarta dumitale. Zi, bă!
șa, șa, șa. Hop, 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 șa. Vine om cu 4 boi, dimineața-n jugă 2. Vine și un nou călare, pleacă cu șaua în spinare. Vine om cu 4 boi, dimineața-n jugă 2. Vine și un nou călare, pleacă cu șaua în spinare. Of, of, ce dor, ce chin, ce jale, pe la poarta dumitale. Ce dor, ce chin, ce jale, măi, pe la poarta dumitale. Of, ce dor, ce chin, ce jale, pe la poarta dumitale. Așa e pe lumea asta. Omul bun n-are noroc. Ia că de o vorbă eu cu toate al meu. Da, am nimerit cu degetul în cer. Mititel, pleșcat și zgârșit. Da. Of, zoiță, zoiță, unde ți-au fost ochii când te-ai măritat? Dar și nu ți-ai ales și tu un șoim ca șoimulele? Ia lasă, zoiță, nu te mai plângi. Poate toate om la locul lui și te iubește de prăpădenii. Dai doghitoc, chiar dacă și mă iubește. Câteodată îmi vine să lepăt și să mă duc, să mă tot duc. Zi așa! Ca găina umble tu,
coconașul cântec cu iram-tiri-liri-liri-da. Amărât și voinic, uram-tiri-liri-liri-da. Când aș pierde cumva tu, iram-tiri-liri-liri-da. Ca găina umble tu, iram-tiri-liri-liri-da. Și coconașul cântec cu uite, uite așa. Așa e rânduiala, Șoimule. Uneori în viața asta trebuie să te mai lași și bătut. Ba nu-i drept așa. În viață trebuie să lupți. Să te bați pentru fericirea ta. Nu o să-ți cadă totul din cer. Potolești-te, Polidoare, că zvâr. Zvârle, stăpâne. Eu și cu capul spart am să gândesc tot așa. Adică ce vrei să spui tu, bre? Că eu nu mă bat. Aștept să-mi cadă mană din cer, băi, vin încoa. Stai, Șoimu. Ține-ți vorbele în gură, că-ți mor creierii. Trage, coconașule, trage dacă mai ai curaj. Stai așa. Dar mai înainte să-mi spui dacă ți-a spus Marița matale în față că nu te mai iubește. Nu, dar mi-a dat de înțeles. Ai văzut-o cu ochii mătăluță sărătându-se cu altul? Nu, dar s-a uitat rău la mine. S-a uitat rău la mata pentru că-i pasă, că te iubește. Crezi? Așa-s, fetele. Peste 102 de ani să apar niște aparate. Telefoane, unde să le pui la urechi și îți vorbești cu iubita ta prin aer. Dar până atunci, coșește-ți fundul, coconașule, și du-te de aici. Du-te și spune-i și să-mi țâși. Nu-l asculta, conașule, că-i smintit. Nu, ba nu, nu-i chiar smintit. Sănătate! Ne auzim de bine și la anul! Mulțari cu coare, prăpădiți ceva? Și ai cu coare. La seara, toadele. Liniștești, chirică la noi. Da, Zoița? Zoița? Zoița au fost și ea bani toate, dar s-au dus de vreme. Da. Ia uitați-vă la dânsul. Lumea crapă de lucru, dar el îmblă cu băutul. Bună seara, cucolule porumbel. Unde îmble, berbantule? Și eu unde îmblu? Tu unde îmbli, Coțofanu? Eu am venit după Chirică. Chirică, îi tai gâtul lui Chirica, ai stă tău și pe tine stăpenesc. Mă tem, îmi tremură genunchii. Caraul. De curcanul. Nu ți-l dau. De curcanul grăiesc. Nu ți-l dau, Polidoare. De curcanul. Polidoare, ține curcanul. Titai! Titai! Titai, grăiesc eu, titai! Și cu voi? Lasă-și, omule! E ca așa oameni buni, cu așa sălbatic, trăiesc eu în casă. Afurisitul, mi-a mâncat toată tinerețea, trogloditul. Iac, auzi, Coane Porumbel, uite cum mă faci ei pe mine sălbatic, troglodit, ai, afurisit, ai. Uite și pentru femeia asta eu am jertfit tot în viața mea. Numai și nu i-am făcut eu, Coane Porumbel, numai și nu i-am dat. Dar și ne-ai dat, măi? Dar și ne-ai dat, că dezgârșit și ești. Nici o măt iarna nu dai. Și eu? Tu? Eu zgârșit? Oameni buni, dar la suflă numai cu o nară de economie. Aseară i-am luat basma, la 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 la. Aseară ți-am luat basma, la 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 la. Și acum te văd fără ea, la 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 la. Și acum ai fără ea, la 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 la. Mai cine mi-a mai luat basma, la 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 la. Păi cine mi-a mai luat basma, la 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 la. Să se destrame ca ea, la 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 la. Să se destrame ca ea, la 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 la.
Tot aseară ți-am luat mărgele, la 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 la. Tot aseară i-am luat mărgele, la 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 la. Și acum o văd fără ele, la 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 la. Și acum te văd fără ele, la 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 la. Că cine mi-o mai lua mărgele, la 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 la. Cine mi-o mai lua mărgele, la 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 la. Să stea spânzurat ca ele, la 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 la. Să stea spânzurat ca ele, la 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 la. Aseară ți-am luat cercei, la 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 la. Aseară ți-am luat cercei, la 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 la. Și acum te văd fără ei, la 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 la. Și acum te văd fără ei, la la la, of, la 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 la. Auzi, băi, aici te cercei la tine, aici te cercei. La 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 la. Cine mi-a mai luat cercei? La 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 la. Să stea agățat ca ei, la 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 la. Da, să stea agățat, ia ca șoiană ca ei, la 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 la. Să Aseară ți-am luat paspa, la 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 la. Aseară ți-am luat mărgele, la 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 la. Aseară ți-am luat cercei, la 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 la. Ieși piei din ochii mei, la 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 la. Dar, rabdă, omule, o țări și nu vezi că am treabă? Auziți, poate treci la o masă de gustat ceva. Cred că îți fie flămânzit de atâta sport. Ananas, ai? Ananas? Dacă nevastă mea e nebună după ananas, așa-i, Zoiță? Da, după ananas. Ia ca-ți chic șergin. Apoi ai ori n-ai? Am, dar și 100 de lei felia. Doamne, ferește, 500 de lei. Ei, bun, adu dar 2 cartofi șerte. Hai, Zoiță, hai că mâncăm și cartofi. Unchiule! Coare porumbel! Care e porumbel? Eu, nepotul Matale, n-ai guzumaș. Aracan! Năică! Tu ești! Eu în carne și oasă! Mai mult de carne, frate! Bă, frate, ce mai crezi? Guzumaș, băi, să nu fii de ochi. Când te-am văzut ultima dată, erai cu știau. Da, da. Ce te-a adus în fundătura asta? Nevoia, unchiule, nevoia. Boierul meu, pricoche lupșare. Vrea să-și mărite fata. Nu, și o să ne aduc. E dragă. Și boierul? Ca boierul, Duduca. Și vreau să mă cresc. Cum? Mai întâi zic să răbroșim în cârciuma Matale și după aia răscoșesc așa. Ce? Eu? Și aici, Guzumaș turnă în urechea stângă a unchiului său strașnicul secret de iubire cu Duduca Florica și îl făcu să-și închipui granițele la care putea ajunge mânia conului Pricoche de s-ar vedea nevoit să dea fata după un vizitiu rupt în coate ca dânsul. Iubirea întotdeauna a fost una subțire din pieptul porumbelului și hotărâră să-și facă nepotul fericit, mai ales că Pricoche Lupșa se topea ca ceara de la muzica bună și vinul de cotnar, iar porumbel le avea la cârciumă pe amândouă. Conul Pricoche Lupșa cu familia. Coana Domnică și Duduca Florică. Și eu vizitiu familii Nai Guzumaș. Străiești de poate. Cu conul
Andrei Porumbel, Ioana Trifoi și eu slujnicul... Aici sta. Da. Polidor. Polidor. Da. Foarte îți mulțumim, Cucoane Pricoche, că în seara asta de an nou ne face așa plăcere. Compania de construcții Lagmar și rețeaua de magazine Enter vă urează la mulți ani!